Vă știți ce aveți de făcut în momentul în care măștile de oxigen cad în fața dumneavoastră ca și pasageri? Ei bine, aceste măști de oxigen sunt conectate la un generator de oxigen, care generează oxigen pentru minim 12 minute. Îl folosim în cazul unei depresurizări. Cert este că în momentul în care avem o depresurizare la aeronavă și vedeți măștile de oxigen care cad în fața dumneavoastră, primul pas este să vă puneți masca de oxigen. Masca de oxigen se reglează automat, se pune peste gură și peste nas și se ajustează din aceste capete libere. Trebuie să trageți de capetele libere pentru a vă ajusta masca de oxigen. Odată ce ați ajustat masca de oxigen, trebuie să respirați normal, pentru că prin această mască de oxigen va curge oxigen. Este suficient să trageți de o singură mască și fluxul de oxigen se va activa în toate cele 4 măști care le avem. Iar în cazul în care călătoriți cu copii, este vital să vă puneți prima dată dumneavoastră masca și ulterior să ajutați și pe ceilalți.